Cocoșați, cocrjați într-un ritm infernal, te întreabă, tu știi, pe vreun șef de spital? Versurile aparțin unui celebru poem, le folosesc într-un cadru modern, dar precizez că în realitate tema de azi e durerea de spate. Sunt Laura și îți voi dezvălui posibilele cauze pentru care ai poziția semnului de întrebare. De asemenea, îți voi spune cum pot fi ameliorate și prevenite durerile de spate. În câte din zilele săptămânii te dai jos din pat prin rostogolire pentru că îți simți spatele înțepenit? Sau cât îți este de greu să stai în picioare pentru mai mult timp? Dacă te apleci, cum îți e ridicarea? Ușoară? Sau e ca și când ai căra în spate pietre de moară? Să știi că vârsta nu este neapărat cauza acestui tip de durere. Adică, ce vreau să zic, nu înseamnă că ai îmbătrânit dacă nu te mai ține spinarea. Poți avea dureri de spate la orice vârstă, dintr-o grămadă de motive. Poate fi o cauză medicală, adevărat, dar poate fi la fel de bine o leziune. Ce, mămică, ți-ai luat-o pe cocoașă? Sau consecința faptului că petreci zilnic multe ore într-o poziție vicioasă. Adevărat, zic, pe măsură ce omul îmbătrânește, crește riscul de a dezvolta dureri de spate din cauza unor factori precum ocupația pe care au avut-o sau o boală degenerativă a discurilor vertebrale. Da, tu încă ești tânăr, ești verde și în putere, nu? Așa zic și eu, chiar dacă am sărit pârleazul unei jumătăți de secol. Spatele este împărțit în două zone, superioară și lombară. Asta lombară sunt șalele, maică. Ei, și durerile din partea superioară și cele din aia lombară nu sunt o afecțiune în sine, ci adesea un simptom, o manifestare a unei boli. Dai tu cu alifie, înghiți o bulină, o vreme ești bine. Dar dacă nu tratezi cauza durerii, ea o să revină scârba nenorocită. Acum, că o fi asta vreo pedeapsă dată Evei de la facerea lumii, dar durerile de spate tind să se lipească mai des de femei decât de bărbați. Factorii hormonali, stresul, anxietatea și tulburările de dispoziție pe care numai noi știm cum le îndurăm, toate astea ne-o dau pe spate. Bărbații sunt rugați să se abțină de la comentarii răutăcioase. Dacă totuși insistă să o facă, sunt invitați mai întâi să se aboneze la canalul YouTube Pacientul 2.0 și apoi n-au decât să lase comentarii. O să le citim, că n-avem încotro. Spatele uman este compus dintr-o structură complexă de mușchi, ligamente, tendoane, discuri și oase, care funcționează împreună pentru a susține corpul și a permite deplasarea. Segmentele coloanei vertebrale sunt amortizate cu tampoane asemănătoare cartilajului, numite discuri. Oricare din aceste componente pot duce la dureri de spate, dar există și situații în care cauza rămâne neclară. Frecvent, durerile de spate își au obârșia în mușchii sau ligamentele tensionate, în vreun spasm muscular, discuri deteriorate, leziuni sau fracturi provocate prin cădere. De asemenea, e posibil să ți-o fi făcut cu mânuța ta, așa e vorba, ridicând ceva prea greu, neavând tehnica prin care puteai face acest lucru, fără să spui ghebul în primejdie, sau făcând o mișcare bruscă și greșită. Dacă tot vorbim de postură și mișcări, durerea de spate te poate lovi fulgerător, ca lovitura cobrei executată de Jackie Chan, și dacă te uită Dumnezeu cu orele în fața calculatorului, sau dacă nu faci pauze când conduci pe distanțe lungi. Oh, că nu-ți pleacă destinația nicăieri, tot acolo o găsești, nu te mai grăbi. Și poți să te alegi cu o durere din asta dacă te întinzi prea mult ca ciunga, dacă stai aplecat prea mult timp, dacă te răsucești așa dintr-o dată ca zevzecu, dacă te opintești ca berbecu când strănuți sau tușești, dacă împingi, tragi, ridici sau cari poveri. Nu zic ca cine. Chiar și atunci când dormi pe o saltea care nu-ți susține fizicul derutant și nu-ți menține coloana vertebrală dreaptă, o să te alegi cu dureri de spate în fiecare zi. Eu sunt Laura și tu ești pe canalul Pacientul 2.0. Abonează-te acum și urmărește-ne, pentru că treaba noastră este să te oferim informații medicale de calitate. Rămâi cu mine, pentru că urmează să-ți spun ce se poate ascunde în spatele unei dureri de spate. Până acum a fost parfum. Stai să vezi când se învârtoșează treaba. Când durerile de spate sunt simptomul unei probleme serioase cu adevărat. 1. Discuri intervertebrale rupte. Fiecare vertebră din coloană este amortizată de un disc. Dacă acesta se rupe, se va exercita o presiune mai mare asupra unui nerv, rezultând durere. 2. Discuri intervertebrale bombate.
La fel ca în cazul celor rupte, un disc bombat poate pune o presiune mare asupra unui nerv. Când durerea este puternică și ascuțită, coboară prin fese și de-a lungul piciorului, prin spatele piciorului, asta este o durere cauzată de un disc bombat care apasă pe nervul sciatic. 3. Îngustarea spațiului din jurul măduvei spinării. Afecțiune cunoscută sub denumirea de stenoza coloanei vertebrale. 4. Osteoartrita. Boala provoacă dureri în zona lombară, în zona lombară, și probleme ale articulației șoldurilor. 5. Curbură anormală a coloanei vertebrale. O curbare neobișnuită a coloanei vertebrale. Scolioză, cifoză, lordoză. Are ca și consecință durerile de spate. 6. Osteoporoză. Această afecțiune osoasă degenerativă afectează inclusiv vertebrele coloanei, care devin poroase și fragile, ceea ce crește riscul de fracturi de compresie. 7. Probleme renale. Calculii renali sau infecția la rinichi pot provoca dureri de spate. 8. Infecții. Bolile inflamatorii pelvine, afectarea vezicii urinare și zona zoster au printre simptome și durerile de spate. 9. Cancerul coloanei vertebrale. Existența unei tumori pe coloana vertebrală care apasă pe un nerv provoacă dureri de spate. 10. Tulburări de somn. Persoanele care suferă de tulburări de somn sunt mai susceptibile de a suferi și dureri de spate, comparativ cu cei care dorm cu dorul patul în două și nu-i deranjează nimic. Mergi, prietene, la medic dacă ai amorțeli, dacă simți furnicături și ai dureri de spate care nu trec nici dacă te odihnești, dacă ți-amorțezi picioarele, dacă ai stări de slăbiciune, febră și scazi inexplicabil în greutate. Desigur, după o căzătură sau vătămare care ți-a afectat spatele, va trebui musai să te vadă doctorul. Poate scapi cu niște antiinflamatoare, cu comprese pe zona dureroasă și cu multă odihnă. Dar poate ai nevoie de medicamente mai puternice, cum ar fi cortizonul, de kinetoterapie sau chiar de intervenție chirurgicală. Ca să previi durerile de spate, uite ce poți face, pentru că ține exact de tine. Ai grijă la greutatea corporală. Un gabarit depășit aflat în circulație expune riscului dezvoltării durerilor de spate. Mențineți postura corectă. Poziție verticală, capul orientat înainte, greutatea distribuită egal pe ambele picioare, păstrează picioarele drepte și capul în linie cu coloana vertebrală. Controlează poziția și în șezut. Mă, cum sună asta? Dacă petreci multe ore pe scaun, asigură-te că scaunul are sprijin la spate și brațe și o bază pivotantă. Ține genunchii și șoldurile la același nivel folosind un scaun pentru picioare. Dacă lucrezi la computer, ai grijă ca antebrațele să se afle la orizontală, iar coatele în unghi drept. Asigură-te că ai o dietă corectă, care include suficient calciu și vitamina D, ambele necesare sănătății oaselor. Practică regulat exerciții fizice cu impact redus, de preferat ghidate de un profesionist. Ajută la întărirea mușchilor spatelui, dar și la controlul greutății. Ai grijă cum ridici greutăți. Folosește-te de picioare, lăsându-te pe vine pentru a ridica obiecte grele, nu de spate prin aplecare. Ați înțeles? Când vrei să miști lucruri, decât să le tragi, mai bine le împingi, dă-le drecu. Păstrează poziția corectă în timp ce conduci. Sprijină-ți spatele de scaun. Asigură-te că oglinzile sunt corect poziționate și că nu trebuie să te înșurubezi ca să te uiți în ele. În călătoriile lungi, oprește des și fă câțiva pași, mai plimbă-te. Investește într-o saltea de calitate care să-ți mențină coloana dreaptă și în același timp să-ți susțină și greutatea umerilor și a feselor. Dacă sunt mari. Nu mă interesează pe mine cât de mari le ai. Că doar nu o să rudă ciop de oală spartă. Dormi pe pernă dacă nu poți fără ea. Dar nu pe una atât de înaltă încât să stea gâtul aproape în unghi drept. Că o să umbli a doua zi ca lupul. Eu sunt Laura și tu ești pe canalul Pacientul 2.0. Abonează-te acum, urmărește-ne, informează-te și distrează-te, pentru că îți spunem lucruri serioase cu zâmbetul pe buze. Și dă și tu un like și un share la video-ul ăsta, că doar nu te doare spatele, pardon, mâna. Mulțumesc!